Bună dimineața și bine v-am găsit! Așa, câteva secunde ca să văd cum funcționează, pentru că este primul live pe care îl fac. Așa. Să vedem dacă reușesc să mă organizez aici. Așa. Așa, în TikTok nu reușesc să fac înregistrare. Ok. Ca să nu ne reținem prea mult, atunci eu am să pun înregistrarea. Direct o fac pe TikTok și pe Insta, pe TikTok și pe Telegram. Așa. Deci, bună dimineața și bine ați venit în live. Eu sunt Diana, energocoach și mentor transformațional. Lucrez prin meditații, prin carduri metaforice și terapii energetice, care aduc claritate și putere interioară. Mă bucur să vă am aici și să începem această săptămână împreună, pentru că ceea ce vom face acum va fi o programare energetică pentru toată săptămâna următoare. Deci astăzi vom parcurge 3 instrumente. Sper că se aude. Sper că mă aud eu și se aude și muzica, pentru că va fi bolul tibetan, va fi meditația în câmpul inimii și vom trage la sfârșit 3 carduri metaforice ca o mică programare și un mic răspuns din sufletul vostru pentru o săptămână cât mai ușoară și mai productivă. Deci totul într-o singură călătorie. Ăsta este bolul tibetan. Încearcă să asculți sunetul și să-i permiți să intre în sufletul tău. Sunetul bolului tibetan de mii de ani este folosit pentru relaxare, echilibrare și uneori chiar și pentru vindecare. Dar vindecarea este un lucru mai profund, adică este nevoie de un bol tibetan special pentru asta. Astăzi nu am să aprofundez destul de mult teoria ca să începem săptămâna direct cu exerciții, iar dacă sunteți interesați, lăsați un mesaj și am să fac și eu direct în care discutăm și mai profund despre cum funcționează și la ce este nevoie. Deci știința arată că vibrațiile unui bol tibetan te pot aduce din stare de stres în stare de calmare și chiar în stare de conectare profundă. Din acest motiv, corpul se relaxează, respirația se așează și mintea se liniștește. Ascultă vibrația, așa am să închid puțin muzica, ascultă vibrația și lasă-o să intre în sufletul tău. Dacă ai simțit ceva transformare în corpul tău, atunci lasă-mi un mesaj și împarte-te cu ce ai simțit. Eu astăzi nu reușesc să mă conectez cu nimeni pentru că vreau să fie o meditație cât mai rapidă, ca să nu fur foarte mult din începutul vostru de săptămână. Pentru că este ora 7, cineva se pregătește pentru lucru, cineva se pregătește pentru alte treburi. Din acest motiv
o să fie acum o să continuăm cu meditația, cardul, iar dacă sunteți interesați de ceva mai profund, o să facem o directă și seara. Da? Deci acum eu am să vă rog, cine are posibilitatea să închidă ochii, pentru că vom merge la următorul nostru instrument, meditația. Și astăzi am ales meditația cu purârea în câmpul inimii. O sursă de a reduce stresul și tensiunea, de a regla ritmul inimii și respirația, de a procesa emoțiile blocate și pentru a activa iubirea și claritatea. Este un exercițiu simplu, dar este foarte puternic. E exact de ce avem nevoie pentru a începe o săptămână cât mai ușoară, cu focus și cu energie bună. Așa. Deci închide ochii, așează-te comod și lasă corpul să se odihnească în scaun. Inspira adânc pe nas și expiră ușor pe gură. Simte cum aerul intră și cum tensiunea din săptămâna trecută iese. Încă o dată, inspiră profund și expiră lent pe gură. Acum, adu-ți toată atenția în zona inimii. Simte centrul pieptului tău. Poate este o bătaie, poate este o vibrație, poate este doar liniștea. Ceea ce simți este bine, este ok, este ceea de ce ai nevoie tu acum să auzi. Respiră în inimă și imaginează-ți că odată cu fiecare inspirație intră lumina. O lumină caldă, blândă, o lumină hrănitoare. Și cu fiecare expirație, lasă greutatea să plece. Lasă să plece oboseala și tot ce nu îți mai aparține. Simte cum inima ta se deschide, cum în ea se aprinde o scânteie de iubire. Iubire pentru tine, iubire pentru viața ta, iubire pentru această clipă.
puțin. Spre oamenii ce ai întâlnit întâmplător, spre întreaga lume. Simte cum iubirea ta nu scade atunci când o dai. Ci din contră, ea crește, se multiplică, se revarsă. Inima ta este ca un izvor. Cu cât dăruiești mai multă iubire, cu atât devine mai plină. Setează în inima ta o intenție pentru săptămâna ce urmează. Poate fi un simplu cuvânt, poate fi o stare, poate fi iubire, claritate, curaj. Poate este încrederea, ceea ce simți acum că lipsește în tine. Orice. Așează acest cuvânt, acest gând în câmpul inimii tale. Simte cum energia inimii îl ține viu pentru tine. Simte cum ceea ce ai lăsat în inima ta acum îți va fi ghid în fiecare clipă a acestei săptămâni. Respira adânc și repetă în gând. Îmi păstrez focusul în inimă. Îmi dau voie să trăiesc această iubire. Și las iubirea să crească în mine și prin mine. Când simți că ești pregătit, adu-ți atenția înapoi în cameră. Inspiră adânc pe nas și expiră ușor pe gură. Simte-ți corpul, degetele de la mâini, de la picioare. Simte-ți respirația și deschide încet ochii.
După inimioare înțeleg că v-a plăcut. Dacă ați simțit ceva schimbare în corp, dacă ați simțit ușurare despre care v-am spus inițial, lăsați-mi sau inimioare sau un mesaj, chiar și după va fi înregistrarea și puteți să repetați această meditație ori de câte ori vă simteți pierdut, ori de câte ori aveți nevoie să vă simțiți iubit, să simțiți dragostea care este în noi. Pentru că când tu ai dragostea în tine, doar atunci poți să te împarți cu ea. Nu mai ceri de la ceilalți, ci doar știi că o ai, o simți. Și când simți că ai nevoie cineva să-ți demonstreze dragostea, pune meditația. Simte iubirea că deja o ai în tine. Și atunci când o simți, cum am spus, o atragi. Așa, deci următorul pas vor fi cardurile metaforice. Cine nu cunoaște, cardurile sunt imagini care lucrează cu subconștientul nostru. În psihologie este numită proiecție. Tu vezi pe carceia ce deja în tine este. Deci ele nu îți dau un răspuns fix, ci îți arată povestea ta, care deja o ai pe interior. Așa. Deci, din acest motiv, cardurile pot fi un ghid interior destul de puternic. Și astăzi vor fi 3 carduri. Cardurile pe care le-am ales eu sunt 76 la număr și sunt formate din blocajele pe care le avem interior și surse. Dar fiind că începem săptămâna și aș vrea să aveți o îndrumare pentru cele următoare 7 zile, pentru că după câte posibil că ați văzut cu zilele de 3 de 9, ziua cea mai puternică din an de eliberare, 3 de 9 și tot așa, deci ați eliberat deja blocajele. Dacă ați simțit o stare mai puternică, mai lucruri care s-au întâmplat fără să vă dați seama de ce, parcă ați încercat să controlați totul, dar nu ați reușit, păi astea au fost toate lucrurile de care v-ați ținut atât de mult ca să nu le lăsați, ați încercat să le reparați, ele au plecat. Ați vrut, au plecat ușor, dacă le-ați dat voie. Nu le-ați dat voie, au plecat forțat și au durut. Au durut mult. Din acest motiv, am decis să fac doar cardurile sursă pentru următoarea săptămână, așa că doar o clipă. Sunt pe TikTok prima dată live și nu prea înțeleg ce îmi spun mie acolo. Am așa de multe iconițe băgate că nu înțeleg ce înseamnă, da? Asta a fost o mică pauză ca să înțelegeți că chiar dacă eu sunt destul de ok, aș spune, cu tehnica, cu TikTok-ul sunt la prima cunoștință. Și, apropo, când încercăm să facem un lucru nou, da, cum eu astăzi, spre exemplu, pe TikTok sunt prima dată și chiar sunt curioasă să văd câte lucruri sunt acolo, dar fiind că este un live scurt doar pentru programare, nu reușesc să mă concentrez cu anumite lucruri. Și lucrul ăsta, de ce vreau să spun, că când începi să faci ceva pentru prima dată, este mai greu. Și sigur că poate fi greu, poate să nu-ți reușească, este ok. Încearcă a 2 oară. Dintre a 3 oară deja o să vezi cum rezultatele sunt diferite și te bucuri singur de tine cum ai reușit să faci. La 10-a oară deja ești expert, dar la 100-a oară nici nu mai vorbesc. Cum te simți la 100-a oară când faci ceva? Faci pe automat, ca și cum ai conduce mașina, nu? Deci acum, ca să nu vă rețin prea mult, am să vă rog să închideți ochii, să respirați adânc, inspirați pe nas și expirați ușor pe gură, cu ochișorii închiși. Inspira adânc și expira ușor pe gură. Și repetă în gând sau cu voce întrebarea:
pentru această săptămână. Ce mi-arată sufletul acum ca sursă? Și primul număr de la 1 la 3 care îți vine, lasă-l în chat sau în sufletul tău. Ce mi-arată sufletul ca sursă acum? Un număr de la 1 la 3. Și eu acum am să aleg 3 carturi, după care vi le arăt. Cum vă simțiți? Cum a început săptămâna? Nu sunteți darnici să vă împărțiți, da? Cu numărul în chat. Așa, deci primul card va fi sursa voastră, este pasiunea. Așa. Ce spune acest card pentru tine? Unde ești tu? Și ce înseamnă pentru tine ca sursă pasiunea în această săptămână? Poate că este nevoie să pui mai mult suflet, mai multă dragoste în ceea ce faci. Să nu aștepți să ți se spună cum să faci și ce să faci, dar să-ți aprinzi sufletul și să găsești răspunsul singur. Pasiunea în tine deja o ai pentru a face totul necesar în această săptămână. Următorul card, dacă l-ai ales, este împăcarea. Unde ești pe acest card? Ești partea albă sau partea întunecată? Asta poate fi un răspuns pentru tine. Iar sursa ta poate fi să-ți împaci fiecare personalitate din tine. Fiecare din noi avem dreptul și la părțile întunecate, cum le spunem. Când este situație de pericol, este nevoie să fii rău, ca să te aperi. Dar noi mai des încercăm să fim doar buni și să ascundem partea rea, că nu am fost crescuți într-o lume în care această parte este acceptată. Încearcă să accepti în această săptămână ca sursă pentru tine că tu poți fi și bun și rău. Poți repeta acum fraza: eu îmi dau dreptul la fiecare personalitate din mine. Eu accept partea întunecată și partea albă ce există în mine. Eu am dreptul la asta. Și cine a ales cardul 3, îl are măreția. Adică tu deja în tine ai toată bogăția ta. Ai așa de mare lumea ta interioară, atât de bogată și atât de interesantă, că tu poți să te împarți. Ai destule surse ca să împarți ceea ce ai nevoie. Da? Adică cu cât mai multă dragoste, da? Cum a fost și în meditație, cu cât mai multă dragoste accepti în tine și îi dai voie să crească, cu atât mai multă dragoste vei putea primi de la cei cu care o împarți. Noi de obicei așteptăm ca alții să ne dea, dar încearcă să te împarți fără să aștepți nimic și vei vedea cum se întoarce. La început într-o cantitate mică, ca să poți
sursa pentru săptămâna aceasta pentru tine, împarte-te cu ceea ce ai. Nu avea frică că o să dai și o să rămâi fără. Și nu vorbesc doar despre bunuri materiale. Vorbesc chiar și cu un cuvânt, cu un sfat, cu un gând, cu un mulțumesc. Te rog, câți din voi știu a cere ajutor? Cardurile le voi lăsa cu descrierea completă în Telegram, la sigur. În TikTok voi vedea, pentru că nu știu cum funcționează direct, așa că voi putea să o salvez acolo, pentru că pe Telegram o să fie salvată. Da? Deci, eu acum vă doresc să vedeți în sufletul vostru ceea ce e luminos, ceea ce este întunecat. Pentru că sufletul nostru este magic, iar când reușim să facem unisonul din trup, minte și suflet, doar atunci poți sta bine și împăcat cu tine. Deci acum, dacă vreți să vă împărțiți cu vreo idee, cu ce ați simțit vreo schimbare, ceva? Nu? Ok. Deci asta a fost călătoria noastră de dimineață. Am început cu vibrația bolului, am coborât în câmpul inimii și am primit mesajul cardului pentru această săptămână. Țineți aproape mesajul care v-a apărut în meditație, imaginea cardului care a apărut. Ele vă vor însoți pentru toată săptămâna voastră. Iar dacă vreți să mergeți mai profund, vă invit la sesiunea energetică, unde descoperim durerea voastră și o eliberăm, creând spațiu pentru ceea ce sunteți pregătit și predestinat în această lume. Vă mulțumesc mult că v-ați trezit și ați Vă mulțumesc că ați ales să vă treziți cu mine la ora 7 dimineața și să aveți o săptămână plină de iubire, dragoste și claritate. Ne vedem curând! Întâi închid registrarea, așa. Eu vă cuprind și vă doresc o săptămână cât mai productivă.